Bună dimineața și bine v-am găsit! Sunt foarte bucuros și onorat să fiu astăzi aici la Blaj și să urez tuturor elevilor din România, la începutul anului școlar, să obțină rezultate pe măsura muncii pe care o depun fiecare și să aibă succes în tot ceea ce își propun să realizeze anul acesta și să realizeze, desigur, în proiecția lor viitoare, în obiectivele pe care și le stabilesc în viață. Am ales Blajul pentru relevanța istorică pe care o are în conștiința noastră, pornind de la Școala Ardeleană, de la adunarea de la Blaj, despre tot ceea ce a însemnat Blajul în istoria noastră, dar și pentru ceea ce înseamnă Blajul pentru prezentul nostru și pentru viitor. Am ales Blajul și Alba Iulia pentru că este un exemplu de bună practică în ceea ce înseamnă dezvoltarea învățământului dual profesional. Și de asemenea, un argument în plus este acela că apreciez foarte mult această relație de parteneriat care există între autoritățile locale. Domnule primar, felicitări! De asemenea, interesul pe care Consiliul Județean Alba îl manifestă pentru ceea ce a însemnat dezvoltarea învățământului profesional dual în județ și, de ce nu, parteneriatul cu celelalte instituții. Iată, Preacucernice Părinte, vă mulțumim că astăzi sunteți prezent aici să binecuvântați începutul anului școlar. Deci sunt elemente de bază ale dezvoltării noastre ca țară, școală, biserică, economie. Acestea sunt obiectivele pe care trebuie să ni le consolidăm pentru a avea un viitor așa cum ni-l dorim pentru copiii noștri. Este de asemenea important să subliniem parteneriatul pe care autoritățile locale, sistemul de educație din Blaj, îl are cu investitorii din județul Alba și în mod nemijlocit cu cei care au investit și au dezvoltat sisteme de producție aici în municipiul Blaj. Înainte să vin la această festivitate de deschidere a anului școlar, am fost împreună cu autoritățile locale, cu domnul deputat Roman, cu domnul primar, la centrul de pregătire practică al firmei Bosch și acolo ne-au prezentat tot ceea ce înseamnă derularea unui program de pregătire în sistem dual profesional și modul în care se parcurge toată această fazare a pregătirii, astfel încât, la final, absolventul să poată să opteze pentru a continua studiile sau pentru a merge direct în câmpul muncii. Și mi-a plăcut foarte mult metoda pe care o folosesc, vorbindu-ne și explicându-ne despre faptul că, dincolo de ceea ce înseamnă partea aceasta de programă școlară de învățare, este și componenta aceasta de a lăsa elevii să aleagă, să se bucure de tot ceea ce poate să ofere un astfel de sistem de pregătire, să-și pună în valoare
creativitatea și, desigur, la final să fie cel care decide, care alege ce face mai departe. Mesajul meu pentru dumneavoastră toți este acela de a vă ruga să aveți propria dumneavoastră voință în ceea ce vreți să faceți în viitor, să țineți cont de faptul că a învăța este un obiectiv individual. Prin învățare reușiți ca dumneavoastră să vă desăvârșiți, să vă formați propria carieră profesională, să decideți ce faceți în viitor și odată ce aveți un bagaj de cunoștințe acumulat și consolidat, aveți libertatea de a alege ce faceți în viitor. Este, la noi la români se spune, așa am învățat cu toții, că meseria este brățară de aur. Într-adevăr, avem nevoie să dezvoltăm și acest segment prin care să putem să asigurăm forța de muncă necesară pentru o economie în plină dezvoltare. Avem nevoie ca, dincolo de tot ceea ce poate să însemne impactul tehnologic, să ținem cont că totuși această tehnologie are înapoi a bancurilor de lucru, înapoi a comenzilor care se dau pentru a putea să funcționeze intervenția omului. Doresc de asemenea să vă îndemn să-i respectați pe cei care astăzi sunt în fața dumneavoastră la catedră, doamnele și domnii profesori, merită din plin recunoștința noastră a tuturor, a dumneavoastră, pentru că doar prin truda dumnealor, prin strădania dumnealor, reușim să ne aducem aminte de rolul pe care l-au jucat în formarea noastră ca oameni. De asemenea, doresc să vă rog să acordăm recunoștința necesară părinților care sunt astăzi alături de dumneavoastră, pentru că părinții ne-au îndrumat primii pași în viață, părinții ne sunt alături de fiecare dată când avem nevoie și cu ei ne consultăm și de la părinți luăm de fiecare dată sfatul cel mai bun atunci când avem nevoie de el. Desigur, sunt celelalte valori, știm foarte bine că se vorbește destul de puțin despre ceea ce înseamnă rolul nostru ca individ în familie, în comunitate, în localitatea în care viețuim. Toate aceste valori individuale își aduc aportul la ceea ce înseamnă relevanța pe care o are familia în comunitate, relevanța pe care o are comunitatea în percepția noastră a tuturor. Este, din punctul meu de vedere, și nu vreau să folosesc cuvinte mari, este foarte simplu să avem un respect față de noi înșine, să avem respect față de colegii noștri. Iată că sunteți într-un mediu unde puteți să legați prietenii, unde trebuie să învățăm să ne respectăm reciproc, unde trebuie să învățăm să ne ajutăm colegii și prietenii și unde trebuie de asemenea să avem acel minim grad de empatie prin care să arătăm că ne pasă de toți cei care sunt de jur împrejurul nostru. Sigur, ați văzut, se discută foarte mult în ultima perioadă de timp de o serie întreagă de probleme care le întâmpinăm în școli, în apropierea școlilor. Și aici revin la
partea aceasta de a ne comporta cât se poate de empatic, cu prietenie maximă, cu înțelegere, cu toleranță față de colegii și prietenii noștri, să stăm departe de tot ceea ce poate să ne abată de la calea, de la drumul nostru normal, în mod deosebit la această vârstă, și să avem curajul și puterea să dăm un sfat bun oricărui coleg, oricărei colege care are nevoie de el. Mulțumindu-vă pentru prilejul de a fi putut să vă adresez câteva cuvinte și a vă exprima gândurile mele de apreciere pentru tot ceea ce se desfășoară în școala dual profesională aici la Blaj și în general în județul Alba, pentru că am mai participat la activități de vizitare a altor școli similare în Alba Iulia. Am participat și la o zi a porților deschise pentru învățământul dual profesional Alba Iulia și chiar discutam cu domnul inspector general adjunct despre ceea ce am văzut acolo și cât de mulți tineri erau implicați în proiecte care sunt în deplină coordonare cu activitățile industriale care se desfășoară în județul Alba, cât de multă atractivitate este pentru dezvoltarea, chiar și în joacă, a roboților. La vremea respectivă am putut să văd personal pasiunea acestor tineri și consider că este important, chiar dacă Alba Iulia este pe locul 4 în țară la dezvoltarea învățământului dual profesional, există potențial astfel încât să vă atingeți obiectivul de a intra în primele trei județe. Încă o dată subliniez importanța acestui parteneriat și acestei colaborări între autoritățile locale, primărie, respectiv Consiliul Județean și mediul de afaceri. Nu întâmplător, în Alba discutăm de industria de automotive foarte bine dezvoltată și aici în Blaj și la Sebeș, plus celelalte dezvoltări care sunt la nivel de județ. Este un exemplu de bună practică și nu trebuie deloc să ne fie rușine să optăm pentru o școală, pentru un liceu tehnologic cum este acesta și ulterior să putem să ne continuăm studiile și, de ce nu, să râvnim către un nivel de performanță și pregătire profesională superior. Este, din perspectiva mea, foarte important să menționez o discuție pe care am avut-o atunci la ziua porților deschise cu doi tineri dintr-o echipă care realizaseră un robot cu care se mândreau foarte tare și mi-au zis: am terminat o școală profesională, am finalizat liceul Laseral, am lucrat și astăzi sunt student la o facultate tehnică în Timișoara. Deci, iată, sunt exemple prin care putem să ne asigurăm și un parcurs profesional și un parcurs în ceea ce înseamnă desăvârșirea pregătirii intelectuale. Ca atare, vă felicit pe dumneavoastră că ați optat pentru o astfel de școală, pe părinți că v-au încurajat să faceți acest pas și, desigur, domnule director, întreg corpul profesoral, vă mulțumesc și vă felicit pentru ceea ce realizați la sfârșit de an școlar, când părăsesc școala și fie își continuă activitatea, fie merg în câmpul muncii. Vă mulțumesc și vă doresc succes!